Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi este o zi splendidă și am zis că să fac o partidă la spinning. După cum vedeți, este un pic sporit, apa nu este limpede, deci este tulbure. Sperăm să prindem măcar unul, să-l fotografiem, după care să-i facem o eliberare. Ce să vă zic, vizionare plăcută! Dragi prieteni, am schimbat locația, după cum se vede. Am venit puțin pe râul Moldova. Sper să prind măcar unul, așa cum îmi place mie să glumesc, să-i văd măcar culoarea. Vizionare plăcută!